Good morning, good morning, good morning. Așa face Samson Dauda. De fiecare dată când te uiți la el la story face good morning, good morning, good morning, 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 morning. Morning, morning, morning. Da, morning, morning. Ziua numărul 4 începe în forță. Energia este una foarte, foarte mișto. Mult mai multă decât ieri. La polul opus față de cea de ieri. Chiar ne gândeam că, astăzi suntem varză, cred că va fi din ce în ce mai greu în fiecare dimineață, dar nu vă lăsați păcăliți de organism și de corpul vostru, care uneori nu mai zice că nu mai poate sau dă semnale că nu mai gata, până aici, asta e limita. Însă este și red. Organismul este și red și vreau să vă convingă de acest lucru, pentru că vreau să mai economisească din energie. Așa că este foarte important să vă cunoașteți organismul și să știți atunci când și cât este nevoie de odihnă, dar mai ales atunci când organismul încearcă ușor, ușor să vă păcălească. Atunci este important să-i spuneți, băi nene, hai la treabă, că până aici, lasă-mă în pace că tu mă păcălești. Haideți să începem să povestim un pic despre ziua numărul 3, ziua de ieri, să tragem câteva concluzii. Da, ziua de ieri a început destul de anevoios, așa, low battery. Da, o oboseală incredibilă. Dar suntem foarte recunoscători pentru că am reușit să facem tot ce ne-am propus. Da. Eu, pe lângă activitățile de antrenament, mers pe jos și muncă, am făcut și ordine, curățenie prin casă. Cardio. Și nu, dar chiar la finalul zilei eram hai că am făcut astăzi o grămadă de lucruri și satisfacția aia că ai făcut o grămadă de chestii, dar cumva și oboseală fizică. Deci, per total, o zi lipsită de energie pentru tine, dar cu toate astea ai mai făcut pe aici, pe acolo lucruri. Da, extra. Tu? Cam același lucru aș zice și eu. N-am mai reușit să ajung la muncă cu bicicleta. Efectiv, nu venea să mă sui pe bicicletă. Știu, trebuia să trag un pic de mine, însă eu spun că am luat o decizie foarte bună să nu mă duc. Pentru că, iată, sunt destul de odihnit, chiar foarte odihnit astăzi, ceea ce e important, știi? Dimineața, bineînțeles, catastrofală, adică nu aveam energie aproape nici să vorbesc la cameră. Antrenamentul surprinzător a fost ok și, bineînțeles, când am ajuns acasă de la muncă, tot la fel, adică am ajuns acasă și efectiv am simțit că cedez, pur și simplu, vreau să dorm, căutam... Și ai cedat. Și am cedat, vreo jumătate de oră, cred, da. Ceva de genul. Ceea ce a fost foarte binevenit, pentru că mi-a dat un reset. Și după aia am început să-mi fac mesele pentru astăzi, m-am dus și mi-am spălat motocicleta, am mai făcut lucruri, asta vreau să zic. Cam asta este concluzia mea pentru ziua 3. Pentru ziua de astăzi, eu îmi propun un antrenament de lower body. Eu o să fac spate astăzi. Și voiam să mai spun un aspect important pentru ziua asta, 4. Cel puțin eu îmi propun să rezolv puțin problema odihnei. Pentru că mi se pare că mai am de lucrat acolo, în sensul de... Acum ziua e atât de lungă, da. Și când vezi că e lumină afară, nu-ți vine să te bagi în pat de la ora 9 când afară încă e lumină. Gen, la modul să te bagi în pat și să stai și până la 10 jumate să adormi. Și când vezi lumina afară, parcă nu se leagă ceva. Da. Dar îmi propun, vreau hai nu la 9, dar la un 10 fără ceva să fiu în pat și până la 10 și ceva să mă ia somnul. Același scop l-am avut și în zilele trecute, dar nu prea mi-a ieșit. Dar astăzi o să încerc să mă focusez mai mult pe chestia asta. Bun, hai la antrenament, spate cu lower body și vedem ce iese. Vorbim după.
Cuțu. Bună, Cuțu. Hai, nu mai... Prietenul nostru din fiecare dimineață. Dar trebuie să ne împrietenim o dată și o dată. Băi, deci antrenamentul de astăzi pentru mine a fost... Sunt foarte mulțumită că am reușit să-l fac și cu durere, adică gen am ales exerciții în care să nu simt durerea de lombar. Ok, m-ai speriat un pic, am crezut că ai simțit durerea, dar totodată ai... Nu, chiar nu. Și am făcut și niște fandări cu o greutate mare, cu care n-am mai făcut până acum. A fost foarte greu și intens, gen aveam pulsul la un moment dat 141 și mi se părea... Da. Și sunt foarte mulțumită de chestia asta, că deși am o durere de lombar, cu toate astea am făcut ceva intens pentru partea de lower body. Dacă oferi un pic de atenție și nu deranjezi zona, poți să faci un antrenament în jurul durerii, ca să zic așa, da, zonei pentru afectate. că eram îngrijorată. Mă gândeam, zic, mamă, stai să vezi că nu o să mă mai pot antrena la nivelul la care mă antrenam anterior, trebuie să las mult mai moale. Dar chiar sunt foarte mulțumită. Și eu sunt mulțumit de antrenamentul meu de spate. Ca lucruri notabile n-aș putea spune, n-aș putea să mă laud la fel ca tine. Nu, a fost un antrenament normal, cu greutăți normale, nu am depășit limite, nu am făcut nimic în plus. Efortul, bineînțeles că a fost depus fără niciun fel de discuție, intensitatea la fel, însă nu am excelat. Oricum, perioada asta nu este neapărat despre a ne depăși limitele, că totuși suntem într-un deficit caloric și lucrul ăsta nu prea se... Da, și nu se pupă, adică nu... Da. Avem nevoie de resurse ca să putem să ne depășim limitele, iar noi resursele le avem limitate în perioada asta. Abia aștept să ajung acasă să mănânc. Șeicul nostru, cel de toate zilele, ne va aștepta da. cu bănănuță rece. Da? Iei de-aia de la congelator? Nici nu știu, aș face o de-aia, dar mie că se face așa. Se sfarmă? Da. Da, se sfarmă bine, numai că trebuie să pui un pic mai mult lichid, că altfel se face așa, ca un fel de gheață pisată. Ca un fel de... Cum se cheamă aia? Granita? Da, ca un fel de granita. După care va trebui să mă îndrept spre muncă pe bicicletă. Este o căldură afară de Dumnezeule, cred că la ora asta sunt peste 30 și ceva de grade. Eu mi-am luat doctoriile pe care mi le-a recomandat doctorul, și anume un gel antiinflamator și o pastiluță. Da. Și o să încep să le iau de astăzi. Foarte bine. Și astăzi îmi propun să merg pe bicicleta de acasă, pe căldurile astea, sper să... Staționară bicicleta? Da. Okay. Sper să nu mă topesc. Noi bicicleta pe timpul verii o scoatem afară și e o provocare, ce-i drept pe căldura asta. Dar mă hidratez corespunzător și o să fie bine. Da, dar e ok, că e la umbră, adică nu am pus-o în soare. Ajută treaba asta, să știi. Da. Mai că o să fie sufocant, într-adevăr, mai ales dacă faci la orele după amiezii. Nu, păi e mai sufocant atunci. Pe asta zic, că atunci este cel mai sufocant. Da. Ok. Mesele rămân aceleași, am postat pe Instagram zilele trecute un story. Story-ul cu mesele mele, cele 4, de fapt sunt 3 mese și un shake, dar hai să spunem 4 mese, sunt identice momentan în toate zilele. Vom vorbi cel mai probabil în weekend, pentru că nu vom avea antrenament, vom vorbi de alimente, ce alimente folosim noi și ce strategie alegem pentru a ne face dieta. Eu aici vreau să adaug faptul că îmi propun să mai adaug totuși niște legume, în principal legume. Vai, da, ai dreptate. Pentru că... Neapărat. Deci nu am pic de legumă. Și nici fruct, de altfel. Da. Deci nu fruct, nu legume, n-am nimic în dietă. Trebuie să ne facem stocuri. Chiar sunt foarte importante legumele, în principal, și fructele secundare. Și mai ales în perioada asta mai dă un pic de gust. Da. Mai dă un pic de gust, adică calorii puține. Exact. O salată de roșii. Mamă, ce gust dă. Da, trebuie să găsim de alea bune. Da, trebuie să găsești de alea bune. Dar găsim, căutăm și găsim. Acestea fiind spuse, oameni dragi,
fiți cu ochii pe conturile noastre de social media. Vom mai posta acolo mici informații. În rest, vă așteptăm la videoclipul următor. Eu am fost George. Și eu am fost Ioana. Sweatmate-ul meu favorit. Ne vedem mâine, ziua 5, unde vom trage concluzii și vedem ce subiecte mai abordăm. O zi ușoară tuturor și aveți grijă de voi! Pupici!